Municipalitatea de la Petroșani a investit circa 2 milioane de lei în unitățile de învățământ de pe raza localității pentru a asigura confortul elevilor. 1,7 milioane de lei este valoarea investiției prin care se montează centrale termice pe gaz la toate unitățile de învățământ. Măsura vine pe fondul incertitudinilor de la complexul energetic Hunedoara. Există toate șansele ca în acest an abonații serviciului de termoficare să nu aibă acces la aceste servicii din cauza problemelor de la societate. O ședință cu directorii de școli din municipiul Petroșani și de grădinițe pentru a vedea exact situația în care ne aflăm cu pregătirea anului școlar. Tot astăzi, în urma consultării cu directorii de școli, vom stabili ora la care vom face deschiderea festivă a anului școlar în parcul Carol Schroeder. Dar subiectul principal al discuției de astăzi este pregătirea școlilor pentru noul an școlar și introducerea gazului metan în școli. E o problemă legată de branșamente pe care fiecare școală în parte trebuie să le facă. Vorbesc de demersurile către EON Gaz și, sigur, alte probleme, dacă mai sunt, să putem în această săptămână să le punem la punct, astfel încât pe data de 12 anul școlar să înceapă fără niciun fel de probleme la Petroșani. Care sunt problemele cu branșamentele și unde punctual? Pentru că știu că și liceele ar avea. Da, nu există probleme. E vorba doar de demersurile birocratice care trebuie făcute în parte de către fiecare școală pentru branșament. Pentru că ei sunt beneficiarii direcți ai branșamentelor de gaze naturale. Noi suntem cu lucrările în grafic. La toate școlile se lucrează. În maxim o lună de zile noi finalizăm aceste lucrări, dar trebuie să fie făcute și branșamentele astfel încât să putem să furnizăm căldură în această iarnă. Ați spus la toate școlile centrale termice? Da. Și la licee? Și la... Da, la toate școlile, grădințele au deja de anul trecut și este funcțională instalația. Lucrăm la școlile generale și la licee. Toate vor avea gaz metan. Cam cât ar fi costul suplimentar față de cât ați plătit? Păi investiția cu toate aceste... La factură, mă refer. Nu, eu vorbesc de investiție, este de 1,7 milioane de lei noi pentru toate școlile, iar la factură nu știm, încă vom vedea exact după prima perioadă. Deci copiii nu vor mai suferi de frig, elevii nu vor mai suferi de frig. Dar estimat o scumpire, nu? Nu, depinde, pentru că în momentul în care vom merge pe gaz metan, de exemplu, de vineri după amiaza până luni dimineața, putem să nu să oprim căldura, dar să furnizăm o temperatură controlată mai mică decât în cursul săptămânii și atunci s-ar putea să fie o economie. Nu știm. Vom vedea în funcție de și cât de frig va fi afară în această iarnă. Să-ți vă pentru reparațiile școlilor, ce buget ați alocat și unde ați avut cele mai mari probleme? Nu au fost alocați neapărat bani pentru reparații. Fiecare școală a avut bani în buget prevăzuți pentru astfel de lucrări și astăzi vreau să vedem, am mai făcut mici alocări de bani, dar vreau să văd exact dacă mai e nevoie de ceva sau nu. În principiu nu, pentru că noi am ținut în permanență legătura cu directorii de școli și știm care au fost problemele pe care am reușit să le rezolvăm. Liceul Carmen Silva, respectiv fostul liceu de informatică, vom începe acolo lucrarea cu acoperișul și anveloparea pe programul cu NDP-ul, dar suntem în pregătirea documentului. Ați făcut și acoperișul de grădinița din Dimitrov afectat de grindina. Am alocat bani pentru a putea să înlocuim țiglele. În afară de acoperișul și ce ați mai spus, unde ar fi cele mai mari probleme rămase nerezolvate la vorbesc de școală? Păi mă gândesc și la autorizație. Da, nu există probleme mari. Eu astăzi, tocmai de asta vreau să discut cu directorii de școli, dar nu avem probleme mari. E vorba doar de igienizări și de lucruri mai mărunte care pot fi rezolvate. Fără autorizație? Fără autorizație. Ceva? Mai rămân fără autorizație? Din ce știu eu, nu rămâne doar grădința de la Igheduca, care nu are asigurate acele circuite, dar vom funcționa așa cum am funcționat și până acum. Școala generală Avram Stanca, da? Am discutat cu domnul director Lăutaru, sunt făcute toate demersurile astfel încât avizul de la pompieri să poată să fie luat. S-au făcut și acele despărțituri care erau necesare. Toate lucrurile pe care ni le-au cerut în primăvară, noi ne-am achitat de ele.
Astfel, la Petroșani, anul școlar va debuta fără probleme, iar festivitatea de deschidere a cursurilor va avea loc la fel ca în ultimii ani, în Parcul Central Carol Schroeter din localitate, începând cu ora 10.